Bună ziua tuturor! Soarele ne ajută, după cum vedeți, este o zi frumoasă, extraordinar de frumoasă, de început de noiembrie, am putea spune, numai mâine, nu-i poimine. Pentru astăzi am avut de făcut ordine în zmeură, ca să-i spunem așa, pentru că e oarecum dificil tăiem, să spunem, să nimerim varianta corectă. Tăiem zmeura, curățăm zmeura, haideți să-i spunem ordine în zmeură. E o plantă, pe cât este de gustos fructul, pe atât este de greu de întreținut cultura. De ce spun lucrul acesta? Pentru că, în primul rând, din cauza buruienii, este foarte greu de ținut curată. În al doilea rând, zmeura este un arbust care rodește întotdeauna pe lăstarul de anul trecut. Ca să fiu mai explicit, acesta este un lăstar din anul acesta și ăsta este un lăstar de anul trecut ieșit, care a dat rod și apoi s-a uscat. Celălalt, care este verde, va rodi anul viitor. Deci anul viitor, din aceste creșteri, vom culege zmeură. Cel care a rodit anul acesta, ieșit fiind anul trecut, trebuie îndepărtat. Dacă îl lăsăm în cultură alături de cel care va rodi la anul, lăstarul uscat va purta boli și ne va afecta recolta viitoare. Și cu alte cuvinte, trebuie curățată zmeura de lăstarul care a rodit anul acesta. La mur și la zmeur, ce a rodit anul acesta trebuie eliminat. Practic asta este regula de aur. Ce a rodit anul acesta nu va mai rodi la anul și trebuie eliminat. Uitați, ca să vedem mai bine, acesta este un lăstar uscat, iar celălalt de alături este verde. Se vede foarte bine diferența între cel care a rodit anul acesta și cel care va rodi la anul. În egală măsură, dacă privim mai atent, cei care au rodit anul acesta, deci lăstarii uscați, sunt deja legați. Și atunci, legându-i an de an, ne va veni mai ușor la anul să-i curățăm pe cei uscați de cei verzi. Și acum să încerc să vă arăt cum leg eu zmeura. Mulți dintre cei care au zmeura acasă, i-am auzit spunând, dar noi nu legăm zmeura. Este total greșit. Ca să înțelegeți mai bine, nu știu dacă se vede în cameră, uitați acolo ce înseamnă zmeură nelegată. Închipuiți-vă, după ninsorile din ianuarie, din februarie, închipuiți-vă zmeura, bețele de zmeură, lăstarii de zmeură nelegați, încărcați cu zăpadă, se vor prăbuși total sub zăpadă. Așa legată fiind zmeura, la primăvară o să o avem tot la fel. Eventual la primăvară, capetele înghețate, capetele, vârfurile, mai pot îngheța și atunci, uitați, asta s-a rupt și îmi pare rău. Și atunci este bine să curățăm uscătura din vârf, dar zmeura trebuie legată. O altă dispută în rândul celor care cultivă zmeura este dată de densitatea lăstarilor. Cât de deși trebuie să lăsați lăstarii. Acum ceva vreme, când m-am apucat de crescut zmeură în curte, mă rog, crescutul nostru de zmeură în curte este pentru consumul nostru, pentru dulceață, pentru un musafir, pentru un prieten. Spuneam că atunci când ne-am apucat de cultivat zmeură, un prieten bun, care la vremea aceea era ceva mai priceput decât mine, mi-a spus: te rog să nu te zgârcești să rărești zmeura. Să nu-ți fie milă să rărești zmeura. O densitate optimă la zmeură este, în opinia mea, așa cum o vedeți aici, între 2 lăstari de zmeură să fie aproximativ 20 de centimetri. Eu cred că este distanța optimă și am văzut am văzut din experiența anilor trecuți că așa este bine, să fie distanța între zmeură. Eu voi continua cu legatul zmeurei și vă aștept la anul, în luna iunie-iulie, să veniți la noi
în primul rând pe canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară, să vedeți fructele coapte și apoi, dacă vreți, sunteți pe aproape, și vă salut cu pălăria oltenească ca să înțelegeți pe unde suntem. Dacă sunteți pe aproape, vă așteptăm la o degustare de zmeură, Rubus idaeus. O zi bună să aveți!